Iată o prezentare foarte structurată. Dumitru Oprea deschide primăria pentru Ieșeni. E o veste bună? Cred că da. Dumitru Oprea deschide Iașul. Bun, pentru investiții. Sper că nu începeți acum și ultima, vom lua câteva aspecte din Dumitru Oprea deschide Iașul pentru o viață mai bună. Deci astea sunt componentele cheie ale programului nostru. Și cine vrea să vadă în ce înseamnă aceste deschideri, o să... Da, am răsfoit acest program și am văzut un lucru pe care l-ați spus și ieri într-o conferință de presă vis-a-vis de eliminarea taxelor locale pentru ieșeni. O propunere șoc. A fost caracterizată de mulți drept o propunere șoc. E posibil asta? Nu cumva bugetul Iașului va fi secat? Doamne, poate că în momentul de față telespectatorii ar trebui să rețină câteva lucruri foarte simple. Este șocant pentru cei care nu știu să facă bani în Iași decât din impozite și taxe. Dacă ar fi impozite pentru firmele private, bine ar fi că impozitele și pentru firme ar putea să fie mai mici, cu cât firmele sunt mai multe. Dar dumnealor au găsit de cuvință să-și umple bugetul numai și numai cu astfel de Bun, hai să înțelegem financiare. Concret. Ce nu vor plăti ăștia? Impozitul pe casă, pe mașină? Sau la care taxe vă referiți? Sunt o mulțime de ciudățenii cărora poate că dacă le voi da citire și ieșenii se vor mira. Ascultați tarife percepute ieșanului într-un Iași cultural, într-un Iași de 600 de ani, zice primarul Nichita, deși confiscă vechimea că el are peste 2000 de ani. Dar este altă poveste. Astuparea gropii cu pământ pentru jumătate de criptă. Astuparea gropii cu pământ deasupra datelor de la criptă. Sau folosirea sărilor de parastas până la 30 de persoane se taxează, până la 50. Dom'le, când sunt atâți oameni necăjiți și că le dispare un suflet din anturajul dumnealor, mai vii să pui și pe parastas tarife de făcut bani. Bun, este jenant. E vorba de eu v-am dat niște exemple. Taxele importante, cele deci pe taxele case, pe mașini, pe clădiri, vor exista? pe terenuri. Sau le scoateți și pe asta? Noi am zis taxele pentru cetățeni. Și cetățenii au o mulțime de ciudățenii de genul celor amintite. Unele deci, vor scoate doar ciudățenile, taxele ciudate, nu, sau toate? Asta am e zis taxele important. care privesc cetățeanul. De exemplu, pentru taxele pe clădiri, este vorba de prima casă, apartament. Cei care au mai multe, e normal să-și plătească pentru a doua sau a treia sau câte au ei. Dar aici ne referim la cetățeanul. Deci cei care au un apartament, majoritatea au un apartament, este o formă că nu vor plăti, potrivit programului dumneavoastră. Bun, dar știți ce înseamnă asta? De unde bani atunci la bugetul local? Poate că ar trebui în primul rând să știe ieșenii că nu înseamnă decât câteva milioane de euro. Ori milioanele astea de euro se pot obține foarte ușor dacă Iașul se deschide investițiilor. Dacă noi în Iași am avea acum câțiva investitori strategici sau câteva zeci de investiții serioase, vă închipuiți că bugetul nostru ar fi de mai multe zeci de ori mai mare, fiindcă sumele care vin din zona aia sunt consistente. Ori pentru ceea ce v-am spus eu sunt cam 6 milioane de euro pe an. Nu e o avuție, dar este un respect față de om. Bun, discutăm despre investiții. Discutăm de... investițiile fac toate cele frumoase. De 3 mandate. Cum aducem investițiile? Pentru că nu vin. Deocamdată bugetul e alimentat din banii ieșenilor, din taxe, din impozite, din banii de la guvern, din impozitele pe salarii. Ca rector al universității am avut parte de poate zeci de delegații care și-au exprimat intenția de a veni în Iași. Tot ce a ajuns investitori sau la universitate? Investitori strategici. Am avut supercorporații, poate dacă spun un nume acum, IBM sau Hewlett Packard, Bun, și ați trimis la noi, primărie, la Consiliul Județean, la universitate au venit să se convingă de un singur lucru. Există în Iași tineri dotați pentru a-i angaja și am spus, sunt superdotați, supradotați, sunt copii extraordinari care iau drumul vestului, fiindcă aici n-au loc. Bun, dar ei au venit pentru investiții sau... Deci ei voiau să deschidă aici filială. Era o fugă după creiere. Nu. Știm că vin după specialiști. Au venit deci au venit să investească.
Bun. Scopul Au de a venit crea la dumneavoastră, sau mă rog, După care s-au dus la întâlnit. primărie. Și? După ce s-au dus la primărie, am așteptat în zadar că poarta primăriei a fost închisă. Noi nu avem o zonă specială, așa cum există în marile orașe ale Europei și în unele din România, Clujul, Timișoara, Ploieștiul, au zone industriale, le zic ei, sau parcuri tehnologice. Zona industrială avem și noi. A fost și pe Avem, a fost toată cam poveste și acum. asta au distrus-o. Bun, și unde o vedeți asta amplasată? Sau, este sună ușor. frumos, zonă industrială, dar unde? Știți cum se putea face? Prin cumpărarea, în Iași există suficient teren în vatra actuală a Iașului, dar există suficiente sate, comune, în preajma Iașului, unde eu am văzut și telespectatorii pot să-mi confirme că un hectar de pământ, din păcate, costă doar 10-15 milioane de lei vechi. Asta înseamnă practic un leu. Unde asta nu presupune zona metropolitană? Da, domnule, dar de comunele învecinate, nu? Sau zone de nici nu mai spun. Zona metropolitană este o primă șansă a Iașului. Dar asta n-a rămas decât pe hârtie. Eu când voi veni la primărie, o voi face funcțională. Până și proiectele europene finanțează programe mari într-o astfel de formulă metropolitană și proiecte în parteneriat Iași, să zicem, cu Aroneanu, Iași cu Tomești. Spuneți-mi, investitorii aceștia, noi spunem că nu vin, sau mă rog, sunt prea puțini, sau că autoritățile nu fac destul pentru a-i atrage, dar cum îi aducem concret? Vin ei singuri? Eu nu cred că vin ei singuri. Trebuie să existe totuși o strategie. Ce veți face? În jurul datei de... N-ar trebui să promovăm Iașul? M-ați întrebat și vă răspund. Vă rog. Eu am dus în Statele Unite ale Americii 10 de oameni de afaceri. Am dus guvernul local din perioada 92, parcă 96. Am dus tineri. Sunt un centru creat cu americanii, de centre americane. Și spuneam, în septembrie 2008, indiferent de ce se va întâmpla în Iași, eu am programat o deplasare cu mai mulți oameni care cunosc bine și au prieteni în state, o deplasare de lucru, tocmai pentru a aduce aici investitori din Statele Unite. Mulți au bătut la poartă, pe unii am ajutat sub diverse forme, dar până la urmă au părăsit Iașul. Delphi a trebuit să urce pe dealul Miroslavei, că în Iași din nou n-a avut loc. Deci, la capitolul ăsta... Dacă tot ați pomenit de Delphi, da. De precizat că, mă rog, autoritățile au și greșit acolo cu Delphi, i-au înfuriat pe cei de la concernul american, spunând că își vor reloca, sau mă rog, își vor aduce, vor închide fabricile din Spania și Franța și le vor aduce în Iași. A creat... Mare greșeală. A creat o zarvă... Mare greșeală, corect. O zarvă mare în rândul conducerii investitorului american și au existat ceva reacții. Iată că îi putem și îndepărta, nu doar să-i aducem, și pe cei care sunt. Deci hai să vă spun un lucru. Noi suntem înfrățiți și, cu multe zeci de universități din lume, iar parteneriate an de an avem cu 275 de universități europene. N-a fost un loc foarte important din Europa unde noi să nu avem parteneriat și prin universități deja am lansat o astfel de posibilitate. Bun, asta a fost la Cuza. Nu. Vă vorbesc acum de Poitiers, care este înfrățit cu Iașul. Ați văzut vreo afacere din Poitiers venit aici? Bun, suntem înfrățiți, nu știu, cu 10 de orașe de pe nu, tot cu orășele. De când este Nichita primar, ce veți face pentru nu s-a mai înfrățit cu niciun oraș. Ce veți face cu aceste orașe? Cu aceste înfrățiri? Eu nu mă înfrățesc de dragul de a mai raporta o înfrățire. Veți continua această politică de a mă rog, încheia documente sau nici nu știu care e procedura de a... Frate, dar afacerile sunt pe bani. Eu am să-i conving să vină în Iași după ce noi în Iași vom dovedi că avem unde să le oferim astfel de parcuri industriale. Încă o dată v-am zis, zona metropolitană este o variantă, dar la Cluj, acolo unde ei și-au deschis acum
afacerile, se află aproape la vreo 20 de kilometri, din câte am înțeles. Bun.